În prezent, există peste 5.000 de planete confirmate, dincolo de sistemul nostru solar, potrivit NASA. Stufă informează că Agenția Spațială a adăugat încă 65 de exoplanete în arhiva sa în această săptămână. Exoplanetele sunt planete care se află în afara sistemului nostru solar și care orbitează în jurul altor stele. Arhiva înregistrează descoperiri de exoplanete care apar în lucrări științifice revizuite de colegi și care au fost confirmate folosind mai multe metode de detectare sau prin tehnici analitice, a explicat NASA. Fiecare planetă este o lume nouă, o planetă nouă. Sunt entuziasmat de fiecare pentru că nu știm nimic despre ele. Printre cele 5.000 de planete găsite până în prezent se numără giganți gazoși mult mai mari decât Jupiter. Supranumiti Jupiteri fierbinți, acești giganți gazosi orbitează atât de aproape de stelele lor încât temperaturile acestora cresc la câteva mii de grade Celsius, a declarat cercetătorul de la NASA Jesse Christiansen. Alte tipuri de exoplanete includ superpământuri, care sunt posibile lumii stâncoase mai mari decât planeta noastră, fiind denumite mini-Neptunuri, care sunt versiuni mai mici ale Neptunului sistemului nostru sau de dimensiunea planetei noastre. Dintre exoplanetele confirmate până în prezent, 35% sunt asemănătoare planetei gazoase albastre Eidoma lui Neptun, 31% sunt superpământuri, 30% sunt giganți gazoși și doar 4% sunt planete terestre sau stâncoase precum Pământul sau Marte. Căutarea de exoplanete a durat 3 decenii. Există telescoape în spațiu, pe sol și chiar în aer care sunt folosite pentru a vâna exoplanete. Telescopul spațial James Webb, lansat recent, este capabil să capteze lumina din atmosfera exoplanetelor și să citească ce compuși chimici sunt prezenți pentru a identifica forme de viață. După părerea mea, este inevitabil să găsim un fel de viață undeva, cel mai probabil forme primitive de viață, a declarat astronomul polonez Alexander Wolfson. Legătura strânsă dintre chimia vieții de pe Pământ și chimia găsită în univers, precum și detectarea moleculelor organice larg răspândite, sugerează că detectarea vieții în sine este doar o chestiune de timp, a mai declarat astronomul.